unde așa? Pompa de santină. Trage? Dar de unde intră apă neamă? Aici în spate. La vă gaura acolo. Trebuie să găurească. Da, trebuie să găurească acolo. Hai. Hai găurea și unde e dată să găurea. Eu vreau că pe acolo intră. Nu? Acolo trebuie să iasă, dar e pădură oglinda. Nu-i dat afară. Nu-i dat afară. Păi uitați că intră apă din lac înăuntru. Nu știu. Păi uite. Păi Dar nu iese. Păi nu iese, că e la nivelul apei, n-are cum să Trebuie ia. să iasă când plecați curge apa, șeful. Deci dacă dați gaură acolo și merge barca așa, se curge apa din barca afară. Vă zic. Chiar de la deschizar și că l-a făcut cu ăsta în barcă. Așa. Nu se aude.